Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea efectiv ce gândește această persoană față de voi și ce nu are curaj să vă recunoască. De data aceasta vom folosi oracole atât pentru gânduri cât și pentru ce nu are curaj să vă spună, da? Și vom începe întâi cu gândurile. Această etalare poate să fie într-adevăr mai scurtă decât celelalte, dar vom vedea efectiv cum va decurge. Și vom face așa. Vom avea 3 variante de data aceasta. Și avem varianta 1, da? Și vom alege bun, varianta 2. Și să vă rog să așteptați un pic doar până termin de amestecat aici cărțile și de pus și aici mai simt să mai iau totuși încă una. Ok. Și a treia variantă. Imediat. Opa, asta a căzut. Eu pe cea care a căzut. Bun. Și la vorbe a treia variantă. Ca să fie mai ușor pentru toată lumea și fiecare să aleagă după cum se dorește, da? Vom face în felul următor. Cei care aveți mai multe persoane, puteți alege variante pentru fiecare persoană în parte. Dar ce vreau eu să vă zic? Aici vor fi gândurile, gânduri, varianta 1, varianta 2, varianta 3. Și aici vor fi ceea ce nu recunoaște această persoană, varianta 1, varianta 2 și varianta 3. Am să vă rog să alegeți așa cum simțiți voi. Dacă vreți să mergeți cu varianta 1 pe amândouă sau 2 sau 3 pe ambele sau, de exemplu, de la unii puteți alege de la varianta 1, de la gânduri varianta 1 și de la ce nu spune această persoană varianta 3. Faceți cum simțiți. Dacă simțiți să luați și de o parte și de alta același număr, este super ok. Modul în care eu voi interpreta va fi așa. Voi începe cu varianta 1 gânduri, varianta 1 acțiuni, varianta 2 gânduri, varianta 3 ba nu, ce nu spune. Nu știu, s-ar putea ca aici să avem și niște acțiuni care vin. Vedem, nu știu. Așa, dar ați înțeles. Și voi începe cu varianta numărul 1. Efectiv, asta mi-a venit așa spontan să o fac inițial, nu aveam de gând să fac nicio variantă, dar de data asta am simțit. Bun, varianta 1 avem așa. Această persoană dorește să aibă momente în intimitate alături de voi. Atenție foarte mare pentru că aici avem o persoană care vă simte destul de mult dorul, este o persoană care ține la voi, este o persoană care recunoaște că are sentimente foarte, foarte puternice și care chiar se teme să vă piardă. Aici există persoane care fie ați avut o dispută un pic mai aprinsă recent cu această persoană, fie este posibil ca voi să fiți într-o situație ciudățică în care fie să vorbiți mai puțin sau să fie, nu știu, se simte că ceva nu funcționează așa cum ar trebui. Nu pot să zic că sunteți tocmai în termeni optimi cu această persoană, indiferent că a intervenit distanță sau că sunteți un pic supărați sau puteți fi chiar în no contact. Cei care ați ales aici această variantă, această persoană vă iubește, este conștientă de sentimentele sale, destul de curând aș spune că această persoană poate să vă dea de înțeles ceea ce simte față de voi, dar și cred că de asta am simțit eu să zic acțiuni, dar vreau să atrag atenția asupra faptului că nu cred că va fi foarte pe față, cred că va fi cumva voalat. Această persoană vrea ca voi să știți că ține la voi, dar nu știu, aici simt faptul că pe cât de mult această persoană ține la voi, se teme
ca voi să nu vă folosiți de aceasta. Aici putem avea de-a face cu o persoană care a avut foști parteneri narcisici sau poate avea, nu știu, foste relații care au mers foarte, foarte ciudat și dificil și care nu au fost deloc ușoare pentru această persoană. Deci, da, la varianta 1 nu este o dinamică prea drăguță și această persoană, da, a avut un trecut destul de dificil. Este clar că și acum ca această persoană să prindă încredere, ca această persoană să se vulnerabilizeze, să se deschidă față de voi, este nevoie de timp. Nu toți veți avea răbdare câtă trebuie pentru această persoană, dar cel puțin din partea acestei persoane se vede un sentiment sincer. Avem, mă pierd în amintiri. Asta a fost inversată, da? Bun. Mă pierd în amintiri. Păi această persoană se gândește la voi, există o chestie de trecut, deci, da, voi, dintr-un motiv sau altul, ceva nu e ok aici, adică persoana asta cumva se gândește că felul în care ați fost voi cu această persoană înainte era mai bine. Poate să existe un nou contact pentru mulți dintre voi, această persoană se gândește continuu la voi, cred că voi simțiți energia acestei persoane, cred că voi simțiți inclusiv faptul că această persoană vrea să facă ceva pentru a sparge gheața dintre voi, dar nu știe exact ce să facă. Iarăși, este problema asta de tipul vreau să fac, dar nu vreau să se prindă că poate face persoana asta ce vrea din mine. Cam asta este tema acestei persoane, da? Avem cartea, nu sunt sigur de ceea ce simt, dar care a fost de la început inversată. De ce a fost inversată? Pentru că această persoană e posibil să fi stat o perioadă destul de lungă să se gândească, dar totuși are sens să mai investesc aici, are sens să mă mai implic, are sens să încerc să construiesc ceva din această conexiune, are sens să văd cum merg lucrurile pur și simplu. Sau mai este încă un aspect aici, faptul că această persoană, da, ok, indiferent că sunteți împreună sau nu, a avut un moment de reculegere în care a trebuit să-și pună toate gândurile, sentimentele, emoțiile, stările în ordine, pentru că aici pot să intervină aspecte ce țin de lumea exterioară, de tot ceea ce ține de loc de muncă, oamenii din jur, foarte multe dezamăgiri și această persoană a trebuit să filtreze foarte bine cine rămâne în viața sa și cine nu. Cu ocazia asta, această persoană a ajuns la concluzia că da, are sentimente foarte puternice față de voi, această persoană conștientizează că vă vrea în continuare în viața sa, nu vrea să vă piardă, dar iarăși nu cred că știe exact ce să facă. Și avem cartea vreau să fim iarăși împreună, deci da, persoana asta vă simte lipsa, persoana asta vă vrea înapoi în viața sa, persoana asta vrea un viitor cu voi, persoana asta vrea să continue cu voi. Nu pot să vă garantez că evoluția acestei relații va fi întocmai așa cum sperați sau o așteptați, dar cel puțin un semnal din partea acestei persoane că ține la voi, că se gândește serios la voi, că își pune anumite probleme în legătură cu această conexiune, cumva vă dă de înțeles chestia asta, dar va trebui să fiți atenți că s-ar putea ca felul în care această persoană vorbește despre aceste lucruri să fie mai, nu știu cum să zic, subtil. Și e posibil ca această persoană să nu vină să spună gen direct, mă, uite, te iubesc. Poate să vină și să zică, dacă ai nevoie de ceva, sunt întotdeauna aici pentru tine, orice ar fi la orice oră, mă rog, chestii din astea. Deci persoana asta nu prea îmi pare că este foarte deschisă cu sentimentele sale, dar asta nu înseamnă că nu le simte. Asta nu înseamnă că nu conștientizează ceea ce simte. Da, a fost un moment de confuzie pentru această persoană, dar mie îmi pare că aici deja este foarte clar pentru ea și știe în ce direcție vrea să tragă pe mai departe. Dar asta nu știu exact cum va impacta relația fiecăruia. Puteți să vă uitați fie la mai multe etalări, fie să apelați la o etalare personală pentru a vedea exact ce și cum. Bun. Varianta a doua. Nu mi este bine. Deci, aici aveți de-a face cu o persoană care trece prin niște suferințe majore în prezent, acum, da. Îmi pune întrebări în legătură cu viața mea, ok, și mă eliberez. Dacă există persoane care, nu știu, au ales acțiunea asta și gândurile astea, da, înțeleg de ce m-a dus energia în direcția asta. Dar ce pot să vă zic aici este că este foarte important
pentru voi, să știți că această persoană nu este ca și cum vă ignoră, nu mi se pare că această persoană vrea să vă facă să suferiți, nu mi se pare că această persoană vă vrea răul într-un sens sau altul, dar este o persoană care în acest moment suferă. Este o persoană care nu-și găsește liniștea, nu-și găsește pacea, nu-și găsește un sens în viață și are nevoie să vadă în ce direcție se îndreaptă, în primul rând pentru această persoană și apoi pentru voi, da? Este clar că momentan voi nu vă puteți aștepta ca această persoană să facă progrese imense, este nevoie să aveți răbdare cu această persoană. Ce mai pot spune aici este că dacă persoana asta nu vă face promisiuni sau nu vă promite că o să vă mai vedeți sau că lucruri de genul ăsta, lăsați-o în pace, pentru că este doar o perioadă foarte mare de confuzie. Nu vă pot spune aici nici că această persoană vă este total dedicată și o să explic de ce. Pentru că această persoană simte mult prea multă confuzie ca să poată să ia decizii definitive și clare. Diferența dintre varianta 1 și varianta 2 este că varianta 2 este încă într-o fază de ceață. La varianta 1 se simte ca și cum persoana a ieșit din acea ceață și a prins o direcție foarte clară. De așa aici se simte energie de separare, de ruptură, de răceală. Și avem să n-ai încredere în mine, da? Deci nu vă puneți foarte multe speranțe și foarte multe așteptări în această persoană, nu pentru că nu ar vrea să le livreze, ci pentru că nu poate. În acest moment este ca și cum trece printr-o perioadă în care de-abia face față a ceea ce trebuie să facă această persoană pentru ea însă și dar aminte pentru ceilalți. Nu poate să țină chiar cuvintele față de sine, în primul rând, dar aminte față de ceilalți. Deci un pic de atenție pentru că, încă o dată, cred că această persoană cu intenție nu face promisiuni, cu intenție evită pe cât posibil, pentru că este conștient că momentan nu le poate menține și nu-i place să dezamăgească, dar se poate ajunge ca în această perioadă, dacă este forțată această persoană să facă promisiuni, chiar să dezamăgească, tocmai pentru că nu este în spațiu în care ar trebui să fie. În spațiu mental, spațiu emoțional. Speră că nu sunteți cu altcineva. Ei bine, un pic de atenție pentru că se simte un pic de gelozie. Aici această persoană este posibil să facă pe dură, să facă pe vitează, să fie pe modul, nu mă interesează, faci ce vrei cu viața ta, lucruri de această natură, dar în momentul în care voi răspundeți mai puțin sau comunicați mai puțin sau orice de natura asta, primul lucru pe care și-l asumă persoana asta despre voi este că voi ați putea să fiți cu altcineva. Este o teamă de partea acestei persoane să vă piardă, dar totodată nici nu este în spațiu încât să aleagă și să se dedice total. Deci un pic de atenție pentru că aici anumite elemente de gelozie pot apărea între voi și această persoană și de posesivitate. Nu cred că le face cu rea intenție, dar asta nu înseamnă că este o scuză să le acceptați, mai ales în contextul în care această persoană nu poate lua decizii. Deci încercați să nu oferiți prea multe informații care ar putea să facă această persoană să aibă foarte multe dubii în legătură cu voi. Aici, dacă voi încercați să faceți această persoană mai geloasă, să știți că reușiți foarte ușor, nu este foarte greu să faceți chestia asta, dar, și nu, în etalarea asta nu o să vă dau idei, dar vreau să știți că problema este că dacă faceți voi această persoană geloasă, atenție că această persoană va reacționa din gelozie și nu va ieși deloc bine. Aici o să iasă cu scântei și nu în direcția bună. Bun. Ai descoperit ceva despre mine? Da, ați descoperit că e o persoană geloasă, ați descoperit că trece prin momente dificile, ați descoperit suficiente lucruri pe care această persoană este posibil să nu vrea să le vocalizeze, dar cumva sper că voi să le înțelegeți, nu se știe de ce, dar da, nu sunt neapărat niște lucruri de care, nu știu, pe care să încercăm să le ținem secrete sau cel puțin în punctul ăsta nu mi se pare așa, dar oricum persoana asta încearcă să ajungă la claritate, momentan nu se vede ca și cum reușește chiar să ajungă acum, dar vedem în timp. Și consideră că sunteți persoane pe care se poate baza și aici este posibil ca la varianta 2 voi să aveți mai mult o relație de tipul prietenie cu beneficii sau o prietenie sub o formă sau alta. Ideea este că această persoană nu o văd să fie foarte decisă în sensul de a avansa această conexiune spre o relație stabilă și oficială. Și varianta 3, mă simt pierdut, sunt îndrăgostit de tine și sunt prins în ego. Aici avem de-a face cu o persoană
care se simte singură, știe foarte clar că este îndrăgostită de voi, care nu vrea să recunoască faptul că aici a comis, a gafat niște chestii și cumva speră ca voi, atenție, să fiți cei care trageți de această persoană, vă rugați de această persoană să revină în viața voastră, faceți ceva pași. Um, nu cred că aveți de-a face cu o persoană cu care să fie ușor de discutat. Nu cred că este o persoană care să fie flexibilă, din contră este o persoană foarte fixistă și numai ideile sale așa trebuie să se întâmple, mai ales poate să aibă momente în care efectiv nici nu acceptă alt punct de vedere. Câteodată această persoană poate să fie cârcotașă, un pic răutăcioasă, nu e rea de suflet, dar poate fi perceput acest om destul de ușor ca fiind unul rău de către ceilalți oameni. Probabil poate să aibă niște glume mai acide sau, nu știu, ceva de natura asta în legătură cu această persoană se simte, pentru că nu consider că această persoană vrea să facă rău neapărat altora, dar este o persoană mai mult centrată pe sine și e ceva de genul îți convine, nu-ți convine, tu trebuie să mă accepti, dar eu nu-ți accept ție ceea ce fac, dacă mi-ai face ceea ce fac și eu. Deci un pic de atenție în legătură cu asta, persoana poate să aibă anumite tendințe spre un comportament mai prea centrat pe sine, prea centrat pe sine și nu cred că este o persoană care neapărat să se gândească în primul rând la binele vostru sau la binele relației, ci doar la binele personal. Și da, ok, este bine ca noi să ne gândim la binele personal, dar nu să ne punem în ipostaze în care să facem neapărat rău cu bună știință altor persoane. Deci cumva genul ăsta de persoană este. Intenția sa nu este în mod principal de a face rău, dar nu se ferește să facă rău dacă se întâmplă, nu știu, ca ceva să-i stea în cale. E o persoană foarte determinată, foarte fixistă, vede numai ceea ce vrea ea să vadă și vede numai țelurile sale în principiu. Și avem te vreau, dar nu ar trebui, vreau mai mult decât ceea ce avem, tu ești motivul pentru care eu continui. În primul rând, cu te vreau, dar nu ar trebui. Cred că este destul de evident că această persoană caută să se abțină din a recunoaște faptul că are sentimente, faptul că este implicată, faptul că îi pasă, faptul că nu este indiferentă, faptul că totuși vă vrea, da? Și că se simte pierdută, dar chestia este că vrea mai mult decât ceea ce aveți, dar dacă se poate să faceți voi pași, nu văd intenții din partea acestei persoane să se miște. Această persoană vă poate spiona pe rețelele de socializare, poate să, nu știu, vă contacteze de pe conturi false, să întrebe cunoștințe comune de voi, lucruri de natura asta. Dar nu văd această persoană că va face vreo mișcare foarte, foarte curând și vreau să fiți atenți la asta, pentru că asta nu înseamnă că persoana v-a uitat. E posibil ca această persoană, tocmai din orgoliu, tocmai din dorința de ca să vă determine pe voi să reveniți la aceasta, să vină cu tot felul de faze de tipul, dar eu sunt bine mersi, mă pozez cu nu știu cine și îmi pun la story și îți demonstrez că am o viață socială foarte activă și nu stau să mă smiorcăi după tine, dar ce face această persoană? Exact asta, să se smiorcăi după voi. Foarte orgolioasă, foarte fixistă persoana, un pic de atenție la aceasta dacă vreți să o păstrați în viața voastră, pentru că e destul de greu să ajungeți să faceți o conexiune stabilă și sănătoasă cu această persoană, având în vedere că are o energie așa. Bun, dar cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și vă mulțumesc că ați fost astăzi aici alături de mine. Dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere. La revedere!